din tăți plămânii. Ale, bă! E bun. Ale, bă, pe care nebunul! La noapte la ora 1! La ora 2! E bun, bogat. Zic una de aia, știi, cu mama și tată, de aia. Mâine îți dau. Hai zi una de aia de dragoste pe cale. Nu, bă, stai. Nu pleca ca nevasta. Mai tare. Nu pleca ca nevasta. Mă lăsați cu basta. Mă lăsați și singur, că nu mai pot pe drumuri. În vezi că-i pomenire. S-a dus în alt. Alo, ce mai vrei? Nu zic, așa e, dar una de aia cum trebuie pe cale, știi, să... Nu. Care, mă? Nu, zi tu una. Da, de ce? Bagă o manea pe cală. Zici că-mi dai cu... Nu, vai, ce prost ești, n-stai. Temti că să o acoperi blițul cumva. E bun. Păi să mă gândesc. Nu, gândește. O manea pe cală de aia. Una de aia, știi, cu mama și eu cu mama și tată, Doamne feri. Hai să o acoperi blițul. Nu o să mai dă noti. Te rog, revino iar, ca frunza din stejar, că-mi pleacă și revino iar. Te rog, mamă, revino iar, că-mi pleacă frunza din stejar. Hai, tată, și hai, mamă, că te aștept cu drag. Patru rece, perna te așteaptă. Ceau. Ceau, salut pe cale. Dar așa, una de plecare zi. Nu, gândește. Citiți în gazeta mea. Amu, după ce zice asta, băi. Hai, bag alta. Nu, hai, alta și după ce gata, închidem, te duci tu, după mâine îți dau o mona și... Poate nu dai. Doamne feri, cum să nu-ți dau? Mâine-s după tine în sus, după că să duc mona. Nu, te-ai gândit? Nu știu, mamă, ce Mai tare. cu mine. Nu știu, mamă, ce cu mine. Când vine aire și vile, când vine mașina mea, am plecat și eu cu ea. Gata, Doamne ajută pe cale, hai. Bun, hai, salut. Bă, nu băga, mă, că n-am oprit, bă, încă n-am oprit.